Tatuajul cred că e poate un semn de naștere pe care nu l-ai avut, dar ți apare mai târziu. Habar n-am ce tatuaj. Tatuajul pentru mine este un simptom, fie de necesitatea schimbării pentru tine sau fie de aprobare sau afirmare în fața celorlalți. Mie mi-este frică de schimbările permanente sau de orice ce nu poate fi reversibil sau lasă cicatrici vizibile sau invizibile, așa că eu nu ader la el, dar îmi plac, mă uit la ele, încerc să înțeleg ce este tatuajul ca fenomen și ce este omul care trece prin schimbarea asta. Încerc să fiu cât mai liber în tatuaj, de-aia nu mai fac stencil, nu mai fac șablon. De multe ori îmi place să intru direct cu apă în piele, fără să am o schiță sau ceva predefinit. Pentru că atunci când lucrez, oricum tatuajul se dezvoltă singur. Ziceai tu mai devreme de sculptură, cam așa. Zicea Michelangelo că el vedea îngeri în piatră și încerca să îi elibereze, cam așa. Știi, oarecum văd tatuajul ca și cum ar fi sub piele și încerc să-l scot la iveală. Și chestia asta reiese și din interacțiunea cu omul. Tatuajul acum ține foarte mult de fashion. E practic o modificare esențială în ce însemna tatuajul inițial. Am să uita cumva că omul a fost mai degrabă tatuat în istoria lui de zeci de mii de ani decât netatuat. Corpul pur, netatuat, făcut perfect de către Dumnezeu este o invenție monoteistă, creștină. Noi nu ne tatuăm pentru că așa o făceau păgânii înainte, cum ar veni. În orice caz, tatuajul totuși are legătură cu identitatea, avea legătură cu identitatea. Îți purtai zeii pe tine, te apărai cu ei, ei acționau ca o armură, știi? Îi aveai cu tine, era identitar, o apartenență de trib. Un mod de a te exprima liber, un alt mod decât arta, ceva mai... Președinte, eu nu pot să vorbesc. De pildă, Dan Perjovski s-a tatuat la un moment dat într-un performance și a tatuat România pe braț. Într-un alt performance și-a șters România tatuată cu ani în urmă pe braț. Era o formă de comunicare, transmitea un mesaj. Își însușea cumva organic, visceral, sanguin, ideea de România pe care după asta o detașa cu suferință din natura lui. Cel care face tatuajul se exprimă, este un creator de forme, se remodelează un volum, resemnifică o suprafață. Și cred că, la un moment dat, fenomenul acesta ori își va dezvălui misterul, ori își va deconspira limitele. Păi, în momentul de față, în opinia mea, este artă. Adică, bun, e și partea asta care e super comercială, știi? Și o parte, nu vreau să fac categorii valorice aici, dar e o parte în tatuaj care e conceptuală aproape și de care eu sunt interesat. Adică tatuajul ca proiect sau însăși desenul în sine, conceptual. Țin minte odată la Bienală de la Veneția, cred că erau pavilionul cehoslovac, nu mai erau, se ruseseră în cehi și slovaci. Și au făcut, cred că, un proiect comun în care o echipă te tatua ce vrei tu atunci, în timpul Bienale, știi? Și unele din forme era, de exemplu, pata lui Gorbaciov. Era așa mai politic, dar era choice-ul tău, mulți au tatuat cu tot felul de tâmpenii de acolo, năzdrăvenit de alea, dar ideea era interesantă, că deci, avea o urmă, știi, îți rămânea o urmă după ce văzuse și povestea. Dar vine. Deci da, eu cred că e o altă bineînțeles. Și cred că de mult, nu acum. Despre de performance-ul noastră în care v-ați tatuat.
La mine era, știi, foarte contextualizat în perioada în anii 90. Cumva politicul era deasupra mea și nu aveam cum să-l controlez. Regimul Iliescu, tot timpul când mergeam să eram întrebat ce se întâmplă în România, de ce mine, știi? M-am simțit ca o vacă marcată, știi? Așa. Deci de la aia a pornit ideea că ești cumva, indiferent ce faci, ești privit ca un context cu toți aia răi cu tot. Asta unul, doi. Îmi trebuia o idee rapidă pe vremea aia, ca și nu eram foarte bogați. Trebuia să găsesc o formulă de a lucra cu corpul, nu ieftină, dar simplă. 3. Pentru că noi în România nici acum, cred că nu. Părțile astea de artă experimentală sau alternativă sau mai radicală nu sunt învățate în școală. Și atunci era așa ceva tare, știi, să faci cu corpul, performance. Era și după Revoluție aproape, corpul pusese împușcat, murise pe stradă ca să trăim noi liberi. Deci era ceva foarte radical corpul în sine. Dar pentru că tot mai începeam să silabisim, cum se zice, vocabularul ăsta artei contemporane. Performance, învățam și noi ce e. Una din definiții e că performance-ul trece, da? Nu-ți rămâne nimic și am vrut să contrazic cumva. Există teoria asta că atunci când nu poți schimba societatea, te schimbi pe tine. Când l-am făcut, eu m-am gândit că și scop. Și după aia, după niște ani de zile, am fost pus într-un alt context. Expoziție despre Balcani, știi? Și eu, ca artist care încearcă să-și facă o carieră internațională, am participat la expoziții la Europa de Est, pe urmă la Europa de Sud-Est, pe urmă la știi? Și tot timpul eram pus într-o altă categorie geografică, dar eu tot în București trăiam, știi? Și atunci am avut reflexul ăsta, invers. Bun, deci acum vorbiți despre Balcani, noua Europa, nu știu ce, atunci hai să scot această identitate. O amintire frumoasă, o amintire plăcută, mă uit cu drag la el, că mi-aduce aminte de ceva, mă face să mă simt bine când îl văd pe mine, îmi place. Mă rog, din punct de vedere al sociologiei corpului, tatuajul e un tip de modificare corporală. Sunt unii autori care definesc tatuajul ca modificare corporală, făcând parte din categoria redesenărilor, care sunt modificări corporale puternic invazive. Și aici intră tatuajele, operațiile estetice și mai au o trăsătură. Au ca scop adaptarea corpului la norme difuze, norme sociale difuze. Ceea ce e interesant în cazul tatuajelor este că tatuajele exprimă, poate că cel mai bine, ideea de proiect corporal. Există acest concept body project sau proiect corporal, care îi aparține unui sociolog, Chris Schilling, care el spune că ceea ce caracterizează societatea actuală este tratarea corpului în termen de proiect. Facem ceva cu corpul, corpul devine un instrument pentru treaba asta. Tatuajul poate fi privit în termenii ăștia în cadrul conceptului de body project. Este un proiect pe care îl avem cu corpul, care cel mai mult sugerează că acest corp ne aparține și atunci putem să-l decorăm, putem să-l reinterpretăm cum vrem noi, cum ne exprimă cel mai bine personalitatea sau apartenența la anumite categorii sociale, pentru că putem vorbi și despre asta. Sunt autori care vorbesc despre gentrificarea tatuajului, adică practica tatuajului a trecut treptat de-a lungul istoriei de la marginea societății către mainstream. Și acum este o practică din ce în ce mai prezentă în clasa mijlocie, clasa de sus, pe când în trecut tatuajul era o practică marginală. Tatuajele exprimă identitatea socială și asta are legătură cu ideea că corpul devine un instrument de afișare a identității sociale în mai mare măsură astăzi decât în trecut. Însă e o chestie interesantă. Tatuajele din trecut nu sunt tot una cu tatuajele de astăzi. Tatuajele de astăzi reflectă mai mult ideea asta de agentitate asupra corpului. Sunt un fel de declarație de autenticitate pentru mulți. În trecut era mai puternică influența asta a grupului, a apartenenței. Sigur, nici astăzi nu dispare
Adică tatuajele, de exemplu, pot fi privite chiar și în cheia teoriei capitalului corporal. Fiind o practică corporală invazivă și având caracter permanent, tatuajul va fi totdeauna cu un picior în zona devianței. Pentru că toate manipulările legate de corp tot timpul vor atrage privirile celorlalți. Deci vor fi subiect al judecății sociale și al categorizării. Chiar dacă am spus mai devreme că ele s-au gentrificat în sensul că practica s-a înnobilat, a devenit mai acceptată social, ele își păstrează acest picior în zona devianței. Și pentru mine personal, din experiența care le-am avut de puștoaică și îți dă o stare, depinde de simbolul pe care tu îl pui pe tine. Practic noi în jurul noi avem o aură, avem o energie pe care o emanăm, avem și captăm și transmitem. Tatuajul este care ți-l faci, tu practic adaugi ceva, un desen, desenul acela, după părerea mea, are un impact către, e un mesaj, este o informație pe care tu o adaugi la propria ființă, la propriul corp, care transmite, repet, și captăm și transmitem înapoi. În funcție de simbolul pe care noi îl adăugăm, așa ți se schimbă și ție viața. Tatuajul e în primul rând o decizie personală, o experiență extrem de personală. E ceva ce are legătură cu corpul tău. Iar corpul, în mod banal, e trecut cu vederea. Nu ne gândim niciodată la ce semnificații ar putea avea atunci când se produce o ruptură în existența noastră. Și de-aia tatuajul vine să pună întrebări despre relația ta cu corpul tău. Tatuajul te pune pe tine în poziția de a-ți reconsidera ceea ce înseamnă trupul tău. Este mijloc de comunicare interumană și, în viziunea mea, un gest terapeutic. Într-adevăr, aproape de final, dar o completare absolut necesară a unei proceduri. De multe ori este mult mai ușor de acceptat pentru pacient tatuajul ca și soluție cosmetică decât o procedură medicală. O categorie specială este reprezentată de pacientele care au avut o neoplasmă mamar și la care tatuajul este frecvent ultimul pas reconstructiv. Ce e tatuajul pentru tine? Ce reprezintă tatuajul? Păi, în viață, dacă nu riști, nu te vei distra niciodată, vei rămâne nefericit. Cred că e un limbaj al suferințelor nerostit.